Păi, dar locul ăsta e divin, e rup din rai. Dă-le și cotorul, că sigur îl rup. Eu cotorul le-am dat. A, tu o să ne auzi la noapte cum ne coțăim. Ah, ce frige. Ah, ce frige. Două dintre loviturile care le-am luat. No, bun, încercăm carne de lamă. În vlogurile anterioare vă ziceam că am ajuns în Bolivia, o țară neturistică, periculoasă, dar cu o cultură demnă de explorat. V-am arătat orașul Santa Cruz, v-am spus povestea lui Ghiță și v-am arătat ce nebunie am mâncat pe aici. Acum urmează să vedeți aventura prin Bolivia. Astăzi plecăm în drumeție cu ambulanța. Suntem o gașcă mai mare, suntem și familia lui Scarlett, suntem și noi cei care am venit din România și urmează să facem o tură generoasă de 11-12 zile prin Bolivia. Să sperăm că o să rezistăm. Plecăm din Santa Cruz și momentan ne îndreptăm înspre Sucre. Facem câteva opriri pe drum pentru că drumul, distanțele sunt foarte mari. De exemplu, drumul din Santa Cruz până în Sucre e de vreo 10 ore. Și după vreo 2-3 ore ne-am oprit în Samay Pata să mâncăm ceva. Și la meniul zilei, cam asta, îi primești în 20 de lei o supă de quinoa. Uite gustul asta dacă vrei, foarte bună. Ciorba. Uite ce frumos, îți aduce ce are aici. Ridică meniul de 20 de lei. Intră orezul ăsta cu pui și legume. Toată masa asta, cât am mâncat, cât suntem 13 persoane, ne-a costat 600 de bolivieni, 300 de lei. Bine, chiar e un loc drăguț, tradițional și curat, că la noi asta e foarte important. Ne-am oprit să facem full la ambulanță. Dați să vă zic cât e aici gasolina. Mai puțin de 2 lei un litru de benzină. De cât am plătit pentru aproape 50 de litri. 180 de bolivieni, asta e 90 de lei. Da. No, am ajuns la prima cazare. Asta e apartamentul, un apartament gigant. În apartamentul ăsta 11 persoane. Deci, e dormitorul ăla ce vi l-am arătat, e dormitorul ăsta în care intră aici Ionel, tot de 2 persoane. Avem aici încă un dormitor cu 3 paturi simple. Avem aici încă un dormitor cu 2. Și avem aici și canapeaua care e extensibilă. Deci, suficiente pentru oricâte persoane, prea mare pentru noi. Și apartamentul ăsta cu tot, cu bucătărie și cu tot, ne-a costat pentru noaptea asta 400 de bolivieni, adică 200 de lei, dacă schimbați banii aici, ceea ce mi se pare exagerat de puțin. Deci, aici o să stăm în Sucre în această noapte. Și bună dimineața din nou din Sucre! Mergem acum să servim micul dejun aici la o cafenea drăguță. Uite aici e Cafe Bike. Drăguțibire! Ce ai crezut că găsești astfel de locuri în Bolivia? Pare un local foarte șmecher. Și asta intră în meniul ăla de 30 de lei pe care mi l-am luat eu. Ouăle astea Benedict poșate cu niște avocaturi și niște pâine toast. Rog. Sucul ăla de nana, și o să mai vină un cappuccino. Foarte bună mâncarea, acolo la Cafe Bike, în Sucre. Acum mergem la farmacie pentru că e necesar să vă luați medicamente de altitudine, altfel o să vă explodeze capul, mai ales pentru că nu suntem obișnuiți. Și apoi, cel mai probabil, o să mergem, vizităm un pic pe aici orașul, prin centru.
Și aici avem piața centrală din Sucre. Foarte drăguță. Deci aghiță că toate sunt în stilul ăsta spaniol, așa. Niște palmieri, băncuțe. Drăguț, chiar foarte drăguț. O chestie foarte interesantă despre Sucre este că de fapt Sucre este capitala oficială a țării. Deci toată lumea se raportează la La Paz. La Paz este doar capitala, cred că culturală sau economică. Ce? Asta e capitala țării, Sucre. Da, La Paz este doar sediul guvernului. Deci în La Paz avem doar sediul guvernului. Da. Foarte interesantă chestia asta. Deci asta e capitala. Și arată foarte bine, adică și localurile, curățenia, oamenii, nu știu, cu școala aia, zilele școlii. Foarte fain că ei au aici chestia asta, cu 5 bolivieni, adică 2 lei, îți curăță papucii. Foarte fain. Asta numai în America Express am văzut. Și am venit aici să vedem niște magazine de ciocolată. Deci chestiile astea mi le-am luat. 200 de grame de ciocolată diverse, mi-am luat mai speciale și m-au costat vreo 27 de lei, 200 de grame. Foarte frumoasă capitala Boliviei. Ne pare rău că nu o să stăm mai mult. Sunt muzee de văzut sau fabrici de ciocolată. Din păcate nu o să ajungem la fabrica de ciocolată pentru că e mult de așteptat. Dar probabil o să încercăm în La Paz să ajungem la una. Hai să plecăm cu ambulanța! Manje bune! Problema e că cum mi-a făcut mix, nu știu cu ce us. E mega bună. Bolivia pe culinar chiar ne-a uimit. Și am venit acum înainte de plecare să vă arătăm o panoramă frumoasă asupra capitalei Sucre, capitalei Boliviei. Și aici foarte multe chestii din lână de alpaca aparent. Mi-am luat și eu niște șosete din astea ca să-mi țină de frică, merem la minus 2 grade și ceva brelocuri cu niște alpaca din lână. Au pulovere foarte faine, sincer eu mi-aș lua așa, că sunt drăguțe, dar nu am spațiu să le duc. Altfel superbe și există ponciourile astea foarte faine, tot așa din lână de alpaca. Doamne, deci așa să vă gândiți că deci am luat ponciourile astea enorme, uite ăsta de exemplu, de la 50 de lei. E foarte tradițional culoarea. Ese es Bolivia. Da, că așa e Bolivia. Da, colorat, Bolivia, vezi colorat. toate chestii. Ce fain e ghiozdanul ăsta. Da, știu, sunt faine, sunt așa colorate, dar cred Da. că dacă le-aș cumpăra, nu le-aș purta, știi? Are și pe negru, foarte bonito. Cuando esto? Cuando dineros? 95, mamma mia. Manual. Maxim 45 de lei. Uite, din Sucre plecăm în Potosi, Și o să unde mă duc cu motorul. așa speră Brighi. Așa mi-a zis. Eu zic că ea o să înghețe, nu de altceva, dar e frig aici. Bine, nu mă duc în bustieră. Mi-am adus și joacă de vânt. Bine, măi, vânt mic. Mult succes. Eu am această calitate de a merge în țări și a aduna toți virusii posibili. Am luat și de aici. Tușesc că îmi curge nasul. Nu, dacă vreți vă aduc. Numai anunțați-mă că vă aduc de pe oriunde. Ultim cuvânt pentru fanii vlogului. Ha, ha. Abonați-vă și că nu spun doar ca prăpăditul. Hola, mi amor! Cum e? Așa de nașpa conduce. Uite de la mine, șocată. Hai. Suntem în drum spre Potosi și suntem undeva, cred că la 4000 de metri altitudine. Dar e super peisajul. Que bonito!
Singura chestie nășpuță este că în munții ăștia, pe marginea drumului, îs o grămadă de gunoaie lăsate. Lumea fie și le aruncă pe aici, uite, par arse majoritatea, dar nu știu de ce ai veni aici la aproape 4000 de metri să-ți arzi gunoaiele. Deci e plin de mizerii. Da. Și aparent nu există organizații de mediu care să vină pe aici să le adune. Da, poate șoferii. Nu știu. Continuăm drumul spre Potosi. Hola, hola, hola! Am ajuns în Potosi. Suntem la 4050 de metri altitudine. O chestie mega interesantă, trecerile de pietoni. Arată fix așa, ca o zebră. Deci astea sunt trecerile de pietoni din Potosi. Niște zebre umane care îți arată pe unde să treci, opresc traficul. Și astfel știi pe unde să treci. Mi se pare super interesant, n-am mai văzut chestia asta niciodată. Sincer, are vibe de Sighișoara așa un pic. Așa, mai ales străzile astea de cetate, înguste. O oră și 15 minute mai târziu mi-a venit și mie comanda. Doamne, dar lenți ăștia, îți dublu ardelen. Deci burgerul ăsta a costat 14 lei. Tot ce vedeți aici, cartofi, burger de vită, cu ochi în el, sosul și așa mai departe, 14 lei. Plecăm de aici mai departe înspre Uyuni. O să ajungem târziu în Uyuni, dar sper să fie cald la cazare. Gâfâi că nu am aer, efectiv. Am ajuns în Uyuni. Și ăsta e apartamentul nostru pentru 5 zile. Asta e un living. Aici o să doarmă Ghiță. O plasmă frumoasă. Aici e una dintre camere cu 2 paturi. Probabil aici o să doarmă 2 din doamnele noastre, domnișoare doamne. Asta e zona de luat masa. Foarte drăguț. Ăsta e baza. Pentru că în Uyuni e foarte frig. Avem șemineul ăsta, care văd că e pe gaz. Nu contează, e perfect. Aici avem bucătăria și sigur o să ne gătim, pentru că suntem mari ciorbari. Frigider aici, zonă de depozitat. Oh la la. Și aici mai avem încă 2 dormitoare cu 2 paturi duble. Nice. Chiar drăguț. Uite și aici. Aici probabil o să dormim noi sau dincolo. Cam asta e apartamentul nostru din Uyuni. Murim și gâfâim, facem un duș, ne culcăm și ne vedem mâine dimineață. Bună dimineața din Uyuni, am ajuns într-un oraș unde ne simțim la capătul lumii. Cam așa arată. Straniu, totul și părăsit și parcă pustiu. Nici măcar asfalt nu este. Aici e cazarea noastră, nu arată strălucit. De fapt, tot orașul nu arată strălucit, nu au asfalt. Îți așa mai amărât, să zicem un pic, oamenii pe aici. Astăzi suntem în Uyuni și ne luăm un tur pe 3 zile. Urmează 3 zile nebune de aventuri aici în Uyuni. Să știți că e frig, deci de asta ne vedeți atât de îmbrăcați. Azi dimineața a fost minus 1 grad și o să fie și minus 3 grade mâine dimineață. Și dacă nu mă auziți, asta e agenția de unde ne-am luat. O să vă dau mai departe detalii, unde mergem, ce vizităm. O să fie 3 zile nebune aici. Și am început turul de 3 zile. Prima noastră oprire este chiar aici, lângă Uyuni, și este cimitirul de mașini. Se zice că acum foarte mulți ani, în câte am înțeles, acum vreo 50-60 de ani, s-au adus aici sute de locomotive,
și vagoane, pentru că de aici se extrăgeau din mine, de acolo de undeva se extrăgeau zinc, sare și multe alte chestii, pe lângă că există și sare în apropiere. Și cumva au început să aibă probleme locomotivele, luau de la una, îl puneau la alta, așa că așa s-a ajuns ca să existe așa numitul cimitir de trenuri. Și pentru că eu sunt capră, mă voi sui și eu. Suntem 12 persoane și astea două sunt mașinile pe care le avem în astea 3 zile. Acum ne-au adus să ne arate cum se procesează sarea. Aici există un sac, cum se numește satul ăsta? Colciani. Cociani. Colciani. Colciani. Și a... Ce fain. Și am luat sare cu usturoi, sare cu pipe, nu, sare cu ceva picant, sare cu ardei. Bă, arată mega bine și aici e tradițional, în săculeț ăștia șmecheri. Costă 5 lei un săculeț din asta. Deci, pe scurt, să nu vă răpesc din bucuria momentului, aduc ei sarea din deșert, o porționează aici, o distrug, o pun la uscat, pe aia umedă, ulterior o macină, ulterior o amestecă cu iod, ulterior o ambalează și așa ajunge sarea la noi pe masă. Cam atât, mergem mai departe. Ochii de sare și în mijlocul acestei imensități de sare, care am înțeles că are peste 10.000 de kilometri pătrați, există un loc aici unde izvorăște apă și în pălțile astea, dacă vedeți, se vede loc din loc cum volvorosește apa. Să văd dacă e sărat. Nu, e rece ca sufletul soacră mea, glumesc. Foarte interesant locul ăsta. Și ăsta aici este monumentul Dakar. Este un bloc imens de sare, superb, dacă mă întrebați pe mine, dar de reținut este că raliul nu s-a desfășurat prin deșertul de sare, ci s-a desfășurat prin Bolivia. Dar au venit până aici mașinile de la raliu și au făcut aici o poză și ulterior au construit acest monument chiar mare. Și avem aici, deci aparent nu suntem primii români care au ajuns aici, recent se pare că au ajuns alți români pentru că steagul este într-o stare extraordinar de frumoasă. Așa că avem aici, chiar aici, steagul României, deșertul Salar de Uyuni. Aici, lângă Japonia și Canada. Există aici primul hotel de sare care a fost construit ever aici. Acum am intrat în hotelul ăsta de sare foarte vechi să mâncăm, cum vă ziceam. Și asta e masa noastră pregătită de cei de la agenția care ne preiau. Care arată super drăguț, eu nu mă așteptam. Deci avem așa, cărniță de vită cu cartofi de tot felul, legume cu ceva brânzeturi, mamă, arată chiar foarte bine, orez și brighiare vegetarian, deci eu adus meniu vegetarian aici în mijlocul deșertului. Ai cerut, da, ți-o adus. Și cola, maioneză, apă, drăguțel și banane la desert. Păi aici așa se pare, zici că n-am mâncat nimic. Noi nu prea facem pagubă la mâncare, doar ne știți. Am cam lăsat aici mai mult de jumătate de mâncare, dar să mai mănânce și alții după noi.
Wow, uite cum arată. Zici că sunt niște faguri pe jos, sare pură. Super, super, nu? Alb, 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 alb. Peste tot. Am ajuns acum la insula Inca, casa lui Inca. Există, am înțeles, vreo 32 de insulițe din astea în mijlocul lacului ăstuia de sare. Mă rog, care acum nu prea mai e lac, că e gen am sare, mostly. Și da, există apă de fapt sub. Iar acum urmează să o vizităm. Asta se plătește extra față de tur. V-am zis cât a costat turul. Pe noi ne-a costat 950 de bolivieni de persoană. 3 zile, adică cam aproape 475, deci 500 de lei, să zic așa, ne-au costat 3 zile de tur, cu totul inclus, mese, transfer, somn și v-am zis că am plătit atâta pentru că ne-am luat cameră privată, cu baie privată, când o să dorim sâmbătă. Ceea ce e extraordinar de interesant la cactușii ăștia este că pot să ajungă până la o înălțime de 8-9 metri. De exemplu, modelul ăsta de aici are 8-9 metri și din ce am înțeles cactușii ăștia cresc doar 1-2 cm pe an, deci vă dați seama cât de vechi-s. Să știți că distanțele între locațiile astea, vocea mea mă lasă, sunt mari, cred că am venit de acolo aproape o oră. Urmează să ne ducem undeva să urmărim Samsertu, cum se zice, lately. Și ne-am oprit să ne luăm cizmele. Astea sunt cizmele mele, mi-am luat albe, că dacă tot sunt alb-negru. Aici o să așteptăm noi apusul. De obicei aici vedeți cadrele alea instagramabile în care apa depășește 10-15 cm și cumva nu se văd pâlcurile astea care sunt acum, doar că nefiind sezon ploios, asta nu se întâmplă acum, dar e drăguț. Avem cizme frumoase din partea agenției, toate sunt incluse. De frig. Da, deci noi acum avem cam 8-9 grade aici. Mâine o să dormim la minus 4 grade. Și la o altitudine mult mai mare, undeva la 4200 de metri. Astăzi plecăm definitiv pentru că la noapte o să dormim undeva la 4200 de metri într-un hotel mega friguros. Ne-am luat tot ce aveam, pături, 2-3 hanorace, 2-3 perechi de șosete. Sperăm că nu o să ne fie frig. Hai să mergem! Și am ajuns acum la Laguna Cañepa. Iar aici se află o splendoare. Lacul ăsta, după cum vedeți, este plin de flamingo roz. Ca toate, da, mă simt așa, gen haihui în doi, dar locul ăsta e divin, e rupt din rai. Deci eu n-am crezut că există undeva în lume un astfel de loc, un lac în mijlocul pustietății. Am venit 2 ore aici, până aici, și între vulcanii ăștia, munții ăștia, îs păsările astea superbe, n-ai cum să te oprești să nu le privești. Am mai mers vreo 20 de minute și am ajuns la lacul Idionda. Deci nu Idiota, Idionda. Onda, Idionda, si.
Și aici avem din nou un lac mult mai mare care e plin de flamingo. Deci, Doamne. Acolo sunt flamingo și acum urmează să mâncăm aici. În refugiul ăsta cu sticlă, muy bonito. Am ajuns acum într-un loc care se numește Viscacia și Viscacia sunt acești iepuri mici. Doamne, cât de drăgălași sunt! Foarte mult cu șinșila. Știți cum e șinșila, numai că sunt un pic mai mare, deci părul e exact de Coada e mai șinșila. lungă, cred că. Da, coada e mai lungă. Mă, s-au adunat toți aici să le ridic. Dă-le și cotorul, că sigur îl rog. Eu cuțărul le-am dat. Pe la final le dau cutorul. Eu prind unul și-l duc acasă. Și un șorece la Meli și... No, și am ajuns la Laguna Albastră. Și acum intrăm în Rezervația Națională de Faună Andina Eduardo Avaroa. Asta este. Și se plătește 150 de bolivieni, adică 75 de lei de persoană. No, bun, și după ce am plătit, ne-au adus aici la Laguna Colorată, se numește. Iară flamingo, că aici flamingo e ca și căței la noi. Bate un vânt extrem aici și nici nu ne auzim. Am zis să venim aici la o cafea. Există aici un coffee shop și uitați cu ce view ne bem cafeaua. Și ne-am luat o cafeluță, un cappuccino aici și ne uităm la flamingo ăștia pe sute aici. Cam asta e pe astăzi. Cred că ne ducem la cazare să vedem cum o să fie, pentru că am înțeles că nu este căldură unde să ne cazeze. No, și am ajuns la cazare. Hai să vedem cum e înăuntru, că afară nu-i promițător. Bun, și am ajuns. Asta e camera noastră, un pic răvășită și uzată. Noi n-am mai dormit în așa ceva, vă zicem sincer, și nu suntem fițoși. Să știți, nu noi am ales să dormim aici. Agenția. Ești obligat, dacă iei turul ăsta, ei nu te pot duce, am venit 300 de kilometri, ei nu te pot duce înapoi și îți oferă ei o cazare, nu poți să alegi altceva. Izolația de deasupra este cu plexiglas. Cu căcat de pasăre. Din ăla, cum îi zice, știți voi, care se pune așa. Avem aici un pat matrimonial dublu și avem baie privată cu duș cald. Și că avem curent, curent, uite cum sunt trase firele de curent, avem curent doar până la ora 10 seara. O stai să le văd și ale voastre. Verde mare. Asta unde-i? Aici. Asta? A, tot să ne auzi la noapte cum ne coțăim. Uite aici. Frumos. Natural, domne, cu piatră, cu ceva. Taci. Oh, dar ai izolație, plexiglasul ăla e chiar izolație. Camere faină ai. Sigur nu Uite, acolo s-a pus de... Și uite, avem ți-a pus prosop și un shampoo. tradițional în piatră, nu? Aici doarme Ghiță cu Mariana și hai să vedem camera de 3 persoane. Deci ca să știți, uite aici totul pe butelie aici. Asta nu explodează, doar dacă e Hezbollah prin jur. Și asta e camera de 3 persoane. Drăguț, e perfect. Voi n-aveți bec, fiți atenți. Cereți bec. Oricum Să ia curentul, nu? Dacă mă e cald, Dă drum, să dea drumul la ventilator. Ai. Aici o să ne petrecem seara cu toți. O să avem o seară de părtășie. O, sacul cu... Deci noi, ca să nu înghețăm la noapte, ne-am adus sacul cu plapum. De aici. E oalele care ne-am adus, măcar uite ce scrie. România. Și pe mână.
La masa ne ducem la culcare, deși e ora 8, suntem rupți de somn și mâine dimineață ne trezim la 4:30, că la 5 plecăm. Frig de nas. Sperăm că nu o să înghețăm, pentru că la noapte o să fie minus 6 grade cu vânt. Deja sunt minus 2. Da. Și să specificăm că nu avem căldură în cameră. Nu avem căldură în cameră, da. De la minus 5 grade. Am dormit foarte bine, nu ne-a fost deloc frig, dar acum când m-am dat jos din pat, mega frig. Și avem bec. Acum ne îmbrăcăm cu 15 straturi. Tricou, colanți. 2 rânduri de șosete de lână. După aia ne luăm încă o pereche de pantaloni. Eu mi-am luat ăștia, mai iau încă o pereche de pantaloni, o bluză. O să fie foarte frig în dimineața asta, pentru că ne duc la ora 5 dimineața să vedem ceva spectaculos de aici. Bună dimineața! Am ajuns la geizere. Uite cât de îmbrăcați suntem. Că-s minus 5 grade. Nu te închei. Nu pot cu mănușii. Și am ajuns la niște piscine cu ape termale. Deci una dintre ele am înțeles că are 38 de grade și cealaltă are 40 de grade. Păi să ratez eu momentul ăsta, să intru aici? Vă știți că sunt nebun, așa că mă bag în apă. Sunt minus 5 grade afară, apa are 38. Cum să nu te bagi? Încerc să-mi fac, am împrumut de la cineva niște pantaloni scurți și fac baie. Și mi-au închiriat și un prosop. Da, ies sopul și mă bag în chiloți. Când n-am făcut rost de slip. Ce frige! Ce frige! Dar ce bine! Doamne, de când mi-am dorit apă fierbinte. În Bolivia nu prea există apă fierbinte. Și când am intrat simțeam așa furnicături, la degete, la picioare, la mâini, la picioare. Genială senzația. Era păcat. O meritat teatrele. Și în teorie trebuie să plătești aici 6 boliviene, adică 3 lei. Să intri în piscina asta, dar nu știu pe unde se plătea, că eu am trecut pe lângă și am intrat fără să plătesc. Băieți, o plătit. Băieți serioși. Hai de ghiță! Vezi că... Asta a fost cea mai faină experiență de până acum din turul ăsta. Poate că am mai zis că au fost și celelalte, de astea le-au bătut pe toate. Că mie îmi plac chestiile astea așa un pic extreme. Deci aveți și micul dejun inclus în turul ăsta. Mi se pare fascinant turul ăsta că 3 zile, 475 de lei asta, pentru că ne-am luat noi camerele alea mai frumușele, să zic așa, mult spus frumușele, dar credeți-mă, comparativ cu cei care au dat 375 și au stat la băi comune, Doamne, și 3 ferestre. Acolo nu, cel puțin nu recomand nimănui. Astea au fost decentuțe. Dar în toți banii ăștia intră și mâncarea, transportul. Ieri am făcut vreo 350 de kilometri. Astăzi iară facem poate și mai mulți. În prima zi sunt foarte multe chestii care intră. Deci recomandăm turul ăsta total. Nu v-am zis, dar noi momentan acum suntem la 4900 de metri altitudine. Am ajuns acum în Las Pietras. Ideea este că în teorie trebuia să ne mai oprim, să mai vedem 2 lagune, Laguna Verde și Laguna Albă, dar pentru că erau înghețate și culorile n-ar fi fost pe măsura numelui, nu ne-am mai oprit la ele, așa că am venit direct aici unde o să mâncăm. Ce am mâncat? Mi-a dus aici la niște roci
unde aparent există roca asta care seamănă cu cupa de fotbal mondial și sincer, dacă ai imaginație, chiar seamănă. Suntem morți. Dar morți așa, Astăzi am făcut foarte 100%. multe ore ca să ne întoarcem înapoi din trip. foarte mulți kilometri, drum rău, noi suntem oricum bolnavi. Nu a fost cea mai bună zi a noastră, dar per total eu zic că o meritat turul, tu ce zici? Foarte fain a fost. A fost super fain. Am văzut niște locuri și niște lucruri pe care probabil nu o să le mai vedem foarte curând. Asta a fost călătoria noastră prin Uyuni. Noi de aici urmează să plecăm mai departe. Încă nu știm exact unde, pentru că sunt niște proteste în țară. Uite, protestatari. Am zis protestatari. Am ajuns. Și inevitabilul s-a produs. Și încă eu tremur. Planul nostru era să ajungem în Copacabana. Dar ieri am văzut la știrile boliviene că Toată Copacabana e blocată de protestatari de care vin protestatari, spre guvern. violenți, am văzut că ar fi fost și omorâți niște oameni, deci niște conflicte. Și am zis, ok, oricum nu putem ajunge acolo și oricum dacă e zone de conflict, nu mergem. Și am zis, hai să refacem traseul. Am zis, ok, nu mai mergem în Copacabana până se liniștesc lucrurile, hai să mergem în La Paz direct. Așa am și făcut, dimineața am pornit. Și uite aici străzi, zici că e părăsit. Trebuie să găsim rute ocolitoare. Manu, ești panicat? Da. Că se aruncă cu gaze și se trage. Am luat-o pe niște străzi adiacente. Dar ideea e că toată lumea o lua pe acolo. Era doar o singură opțiune pe unde puteai să o iei. Și am luat-o pe acolo, era haos și pe acolo lumea panicată, fugea din coace încolo. Ok, și am ajuns pe stradă unde era iarăși o grupare de oameni, nu știm dacă protestatari sau localnici. Aici încă nu a ajuns. În momentul în care au văzut că noi suntem cu mașina de ambulanță, unul dintre ei a fugit înspre noi și ne-a făcut semn să ne oprim. A intrat efectiv în fața mașinii și începea să dea din mână. Bineînțeles că n-am oprit, pentru că după el a început să vină tot bulugul către mașina noastră. Ne-am panicat, clar. În momentul ăla, cred că au avut un reflex, a întors volanul și a ieșit pe lângă om, ca să nu-l calce. Deci era atâtica loc, numai cât am încăput, bam, am mers cu mașina pe acolo. Pe contrasens și am mers bine, Și am mers cam așa. 100 de metri, am fugit pe acolo, Da, timp oamenii- în care oamenii au început să arunce cu Să pietre arunce cu după pietre, noi. să fugă după mașină, să se arunce pe mașină. Doamne, deci a fost groaznic. O sparg geamurile de la mașină. Sunteți bine? Hai, Care-s geamul? dar ăștia cu motorul sunt ok? Mașina. Au început să se spargă geamurile, să cadă cioburi în toată mașina. Deci a fost o scenă în care n-am crezut că o să scăpăm, sincer. Eu am crezut că, nu știu, nici nu știu la ce m-am gândit atunci, dar Normale? Normale, protestele, blocajele. Da, în state Nu. mai grav. Vezi, Asta vezi, nimic. vezi pe cineva speriat? Da, nu. Da. Da, Mega suntem. speriat. Pro-guvern. e blocată intrarea în oraș. Jesus. Am ajuns la hotel Da, uite. și acum ne-am oprit pentru prima dată să vedem cât de spart e geamul. Deci avem odată aici spart geamul ăsta din spate
Hai, mergeți înăuntru, după aia vedem. Avem două spărturi în față, avem aici spart, eu am auzit multe pietre. Da. Astea sunt două dintre loviturile care le-am luat, geamul ălalălalt pe care îl avem acolo și mai sunt pe caroserie niște semne. Că tremurăm amândoi. Drumul spre La Paz s-a terminat cu horror. Bun, am ajuns la hotel, ne-am cazat la Madero Hotel. Am găsit o ofertă super ok pe Booking, ne-a săturat să stăm la Airbnb-uri, vrem să avem mic dejun și să fim un pic mai safe aici în La Paz și asta aici am găsit la un preț super ok. Nu știu, deci am primit o suită executivă foarte mare, cu Dita Mai TV-ul aici, cu o zonă drăguță aici, avem aici și o mică chicinetă, o baie mititică, dar drăgălașă. Nu știu cum se aprind, ba da, așa se aprind becurile. Și aici avem duș cu apă caldă și să sperăm și cu presiune. Și cuveta e afară și uscătorul de păr. Deci jumate de baie e aici. Așa, deci asta înseamnă e suite executivă. Dar avem două paturi, deci putem să ne certăm în seara asta iubire. Avem zona asta aici. N-am eu un birou. Mie mi-ar fi plăcut un birou ca să pot să lucrez mâine dimineață. Am ajuns cumva în La Paz și am venit să mâncăm, că n-am mâncat nimic astăzi. Și am găsit localul ăsta, Bolivia Green Kitchen. Au o grămadă, au un meniu numai vegetarian și au și chestii tradiționale. Aici avem sud de cirimoia. Cirimoia e noul meu fruct favorit. Mamă, E bună la e atât de dulce și de bun. Chestia că No, bun, încercăm carne de lamă. nu să știu că Duce la pește. da. Lama mea cred că mânca pește. Da. Bună și tu rapid asta. Din păcate am făcut prădășag, pentru că porțiile sunt extraordinar de mari, dar am mâncat foarte bine și prețurile sunt exagerat de mici. Deci platoul ăsta mare cu plin de carne de bolivien a fost 30 de lei. Carne de bolivien. Deși vin protestatarii, din ce am înțeles, nu vor să-ți facă mare lucru, adică nu au treabă cu civilii, nu au treabă cu turiștii și așa mai departe. O să încercăm să vizităm puțin La Paz, să vedem niște chestii din La Paz. Și eu nici când am urcat scările de la Turnul Eiffel până sus, n-am gâfâit cum gâfâi aici după 10-12 scări. Nu știu dacă se aude pe filmare, dar tot mai aproape se aud bubuielile. Uitați cum sunt firele aici pe stradă. Unde? Explicați ce se face cu acei fetuși nenăscuți. Am zis că hai să mergem cu telecabina. Da, să le vedem protestarii de sus. Plus că asta e o chestie super interesantă de făcut. Asta e una dintre modalități. Asta e metroul lor, practic, aici în La Paz. Oamenii, uite ceva foarte trist. O listă cu oameni dispăruți. Jesus. Nu așa afli o țară cât de periculoasă e când vezi așa ceva. Efectiv, poze cu oameni dispăruți. Jesus. Ma nu fugim, bine? Galia Plaza. Cai. Ce shitty ieșirea asta în La Paz, adică punctul ăsta de oprire. Este atât de căcați pe noi la propriu. Deci ne-am urcat în teleferic, tot ok, ne-a plimbat.
vreo oră cu telefericul. Când am coborât din teleferic, am văzut o gloată de protestatari. Erau fix lângă Trăgeau focuri. teleferic. Cam asta facem noi în La Paz. Stăm în camera de hotel și ne uităm la știri ce e afară la o stradă, distanță. Da, la 800 de metri de noi. Hai să vă filmez micul dejun de aici, de la Madero. Au sucuri, au fructe, au chestii cereale. E un mic dejun destul de clasic. Ceva brânzeturi, ceva prăjiturici. Și aici au ouăle cu cârnați, e același în fiecare dimineață, nu e foarte divers. Și aici e o zonă de cafea, ceaiuri, coca, uite, puteți să vă drogați cu frunzele astea dacă vreți. Și e drăguțică sala în care se servește masa. Gata. Din păcate nu am vizitat chiar cât ne-am dorit La Paz din cauza protestelor, dar sperăm să plecăm cu bine din oraș. Geam n-am găsit de schimb, trebuia o săptămână până să ne vină la comandă, așa că am folosit metoda clasică cu scoci. Am lipit geamul din spate și așa o să mergem. Ideea e că aici ne despărțim de motocicliști. Ei o să coboară din La Paz pe drumul morții, 44 de kilometri de drum în care efectiv pe vremuri se murea, în sensul că mașinile nu mai au loc acum, numai bicicletele mai merg. Așa că o să ne revedem cu ei doar în Santa Cruz. Bye! Mă curățăm cioburile, ce mai rămas și le-am mai găsit. Te-am găsit una dintre pietre cu care a fost spart geamul. La crimei, cum se numește? Da, Unealta crimei. Arma crimei. arma crimei. În teorie, una dintre ele ar mai trebui să mai fie una, în teorie. O păstrăm, clar, asta e amintire. Piatra cu care am fost atacați în El Alto. Dacă suntem fericiți că am trecut de zona în care data trecută erau protestatarii. Și am ajuns în Cochabamba și uitați ce apartament drăguț ne-am găsit pe Airbnb. Ăsta, aici. Aici o să stăm 2 nopți. Și pentru 6 persoane, că atât a mai rămas, restul s-a dus cu motocicletele, am plătit 680 de lei. Mamă, cum arată apartamentul ăsta. Bucătărie cu insulă. Mai fain ca acasă. Oh la la. Mamă. Ce drăguț arată. Matrimonial, du-te tu la Da, hai să vedem. Îți 3 dormitoare și 3 băi din ce am văzut. Deci fiecare cu baia lui, să nu vă prind prin baia mea. Asta e camera noastră. Deci așa arată baia, Doamne, zici că e ruptă din filme. Superbă. Superb apartamentul ăsta. Deci Brighi, jos pălăria, Brighi l-a găsit. Ăsta este dormitorul matrimonial. Sunt 3 dormitoare, ăsta e cel matrimonial. Mamă, nici fără detalii că sunt superbe. Jesus. Aproape nici în România. Dar eu o să mă pierd pe aici. Uite unde, vrei să nu uite la noi. Deci ăsta e dormitorul cu 2 paturi și uite, aveți cu view. Și dincolo Să două vezi, patru. uite pe geam să vezi ce view. Ce ai? Ce view ai? Acolo, cum se numește? Statuia lui Isus, mamă, deci îți dai seama, Mara, aici numai să te rogi trebuie să... Și aici avem statuia lui Isus din Cochabamba. Cred că pe jos. Este a doua cea mai mare statuie din lume. După știți voi care? Cea din Rio de Janeiro sau Janeiro. Plecăm de aici cu taxiul și ne-a luat domnul pe toți 6 într-un taxiu. 2 în față, 4 în spate. Plus el. Și ne duce până la cazare cu 50 de polițieni. Am încăput toți 6. Că nu, așa se face, dar nu faceți ce facem noi, doar ceea ce zicem. Deci nu ce facem. Aici e legal. Da. Aparent aici e legal sau cel puțin nu se ia nimeni de tine.
Bolivia e o țară cu de toate. Cred că ca orice țară e o țară a contrastelor. Vă zic eu cum a fost într-un cuvânt. A fost intens din toate punctele de vedere. A fost o aventură unică pe care am avut-o și din care am învățat foarte multe chestii. Cred că cea mai importantă chestie pe care am învățat-o și mă duc acasă e ceea ce mă și așteptam, să învățăm să fim mulțumitori pentru ce avem, pentru că avem foarte multe chestii. În primul rând să fim mulțumitori că ne-am născut în România. Da, nu vă dați seama ce mult contează background-ul nației, adică standardele nației. Și aici mă refer și din punct de vedere cultural, și din punct de vedere igienic, și din punct de vedere al educației. Cultura și civilizația. Și o societate care se bazează pe niște reguli. Aici am văzut o societate care nu are absolut nicio regulă. Da, o meritat din toate punctele de vedere. Eu cred că fiecare om are nevoie așa câteodată să mai iasă din zona de confort, să mai iasă din viața asta roz și ideală pe care o trăim, cu hoteluri de lux, cu totul la superlativ, ca să ne dăm seama că, viața nu-i chiar așa. Mulțumim că te-ai uitat la vlogul nostru. Ne ajută foarte mult dacă te abonezi la canalul nostru și ne dai așa acolo și un like. Noi, pe unde mai mergem, ce mai vizităm, ce mai vedem interesant, vă arătăm și vouă. Vă mulțumim încă o dată că v-ați uitat. Pa!